Salutare toată lumea, bine am găsit la un nou vlog. Eu sunt Nicola și am 7 ani și astăzi mulți mi-au scris în comentarii să mă dau cu bicicleta pe zăpadă. Și haideți să începem. Deci eu o să îți dau această bicicletă. Hopa. Hai să vă arătăm și vouă. Le arătăm și lor? Da. Stai așa să iau sârmulița asta de aici, că doar merge. Hai să le arătăm și lor ce chestie. Stai că mi s-a prins o sârmă. Aici e. Deci așa, nu știu că vede. Hai mai înăuntru să vadă și ei, totuși. Și nu știu dacă o vedeți acolo în copac. Nu lopată, nu vreau să ne moară. Zici că suntem în GTA, iarna. Ok, și acum eu o să îi duc bicicleta. Aici ai bicicleta. Ți-am pregătit bicicleta ta cu care te plimbai asta vară. A cam ruginit lanțul. Hai, vină cu a, ți-am pregătit aici. Hopa, am căzut. O ridici tu sau o ridici? Hai, ridică tu puțin. Da. Și acum urcă-te pe ea. Ți-o țin eu în caz că nu mai știi să mergi pe bicicletă. Fac fanul. Nu faci. Cum se primește? Cum mergi cu bicicleta prin zăpadă? O să cazi? O să fie greu? Nu știu cum o să mergi. Mergi destul de bine, văd. Ești destul de bine. Gata. Mai mergi înapoi? Să duci bicicleta înapoi? Hai să vedem cum te duci tu înapoi. Ieșim din provocarea. Nu mai avem de acum. Cam acesta a fost videoclipul. Nu uitați să dați un like și un share și un subscribe. Pa!